la noi, în cultura noastră, emoțiile sunt un pic date deoparte. Adică nu este o educație pentru zona asta de emoții. Și am să-ți dau un exemplu direct și clar. De exemplu, modul cum ne raportăm la frică este unul care nu e în favoarea noastră. Adică noi vedem în frică ceva rău, ceva nepotrivit, o piedică, un blocaj. Când pe fond ea are valoare, este practică, e ca un fel de lumină de semafor în intersecție. Când Bănesc lumina roșie. Când simt, sau galbenă, Sau galbenă. în funcție de intensitate. Când simt că mi este frică, în momentul respectiv este clar că ceva valoros pentru mine este în pericol, este amenințat. Da? În momentul în care tu consideri că frica este ceva rea, că este rea, că este ceva rău, că nu e bună, că te împiedică și așa mai departe, tendința este să nu te mai uiți la semaforul pe care îl reprezintă, da? Și să te copleșească în plus, ceea ce aduce și mai multă frică. Ok, se alimentează singură. Da, clar. Și asta duce la scăderea randamentului în tot ceea ce fac. Adică în a înțelege realitatea în care sunt, în percepție, în a o băga la cap, a o pricepe, în modul cum iau decizia legat de situația în care mă aflu și în modul în care mă exprim în lume, în ceea ce fac și cum o fac. Da? Ți-aș da un exemplu în continuare. De exemplu, asta cu curentul electric, povestea cu curentul electric. În presiune mare într-o situație de viață, îmi sare siguranța în zona de psihic. Asta înseamnă că modul ăsta de înțelegere, de procesare a datelor, se blochează. E fix ca la curentul electric. Adică ori vine prea mult curent, adică ori din afară am prea multe lucruri de procesat, ori eu am băgat prea multe în priză. Adică resursele mele, capacitatea mea de procesare e împărțită în prea multe lucruri. În momentul în care sare siguranța, ăla e momentul în care intru într-un mecanism de blocaj psihic și la mine. Da? Sunt pe o avarie. Este un fel de mecanism de supraviețuire, dacă vrei. Nu mă mai interesează calitatea, nu mă mai interesează randamentul a ceea ce fac, ci fac un minimal cât să ies din situația respectivă care a fost prea mult pentru mine. În termenii analogiei tale, lumina aia roșie, nu? Care apare pe scări când se întâmplă ceva. Perfect. Rămâne clădirea fără curent sau se întâmplă ceva. Nu vei să citești, dar poți să fugi. Poți să fugi. Ok. Dacă în momentul ăla eu mă încăpățânez să vreau să citesc, să vreau să fac în continuare ce făceam, nu știu, să lucrez în continuare la ce făceam, eu pot să o fac, dar o fac cu un randament foarte prost. Asta se aplică în zona de, cum să zic, comunicare, de interacțiune umană foarte mult. De ce? Lucrăm împreună, da? Și eu zic ceva ce te supără pe tine, da? Și îți sare capacul. Sau, când lucrezi cu mine, tu privești o altă veste, ți s-a tăiat bonusul, da? În momentul respectiv, ți-a venit în cap, e o veste, da? Imediat apare un tremur, o neliniște, ok, ce o să fac, cum plătesc rata, ce se întâmplă, că trebuia să plătesc grădinița băiatului, trebuia să fac aia, s-a dus și concediu, wow. Deci neliniște, teamă. E un semnal. Ce poți să faci cu el? Să încerci să te întorci înapoi către realitate și să vezi, ok, bun, am pierdut bonusul, îmi trebuie bani, de unde pot să compensez, la ce pot să renunț, nu plătesc grădința luna asta, o plătesc luna viitoare, că e mai important concediu, că suntem epuizați. Asta e în mod natural, demersul natural. Dar, dacă presiunea a fost prea mare, ești obosit, a sărit siguranța, teama aia declanșează o scânteie și te panichezi un pic, într-o formă secundară de teamă. Te sperii, te agiți, începi să fii nervos și încep și mă repezi pe mine în emisiune. Și atunci eu ce pot să fac? Sunt pe cale. Eu am un specific apropo de asta și poate e parte din discuția noastră. Când eram mic, eram și e foarte empatic. Și atunci, de pildă, dacă cineva îmi vorbește despre o durere de ochi, mă doare ochiul. Acum că tu îmi vorbești despre frici și cum intru în panică și încep să țip și sunt nervos, încep să țip, da. Super, e bine asta. Okay. Da? Revenind. Eu văzând asta, ce fac? O țin langa și te bat la cap. Hai să rezolvăm misiunea, hai să pun și mai multă presiune pe tine. Nu mă ajută cu nimic. O să clachez și mai mult. Și atunci trebuie să văd. E variantă de alegere, poți să faci ce vrei. Randamentul cel mai bun pentru mine în momentul ăla să mă dau un pas în spate și să întreb, Petre, ce s-a întâmplat? Ce am zis? Ce te-a surprins? Ce te-a speriat?
dacă mi se pare, dacă mă prind. Sau măcar dacă văd că ești agitat și așa, să te las în pace un pic. Auzi, luăm o pauză, 5 minute, mă duc să beau apă. Când vin, te întreb, ce s-a întâmplat? În momentul în care eu te-am scos din presiunea mea suplimentară, am scos caloriferul din priză. Poți să te duci să dai drumul la siguranță, să curgă iară curentul și să intrăm iară în procesarea normală și să ne ocupăm de ce avem de făcut. Poți să împarți emoțiile noastre în două categorii mari. E un model pe care îl folosesc, e al meu, e relativ, îl mai folosesc și alții nu sunt de acord cu el. Afecte și sentimente. Afecte sunt mai asemănătoare cu ale câinelui, că tu ai zis că e un câine. Da. Adică bucurie, frică, durere, amar, supărare, niște chestii de genul ăsta care sunt așa ca la, cum să spun, cam ca la câine. Dar ele au o valoare fundamentală în viața noastră, pentru că, de exemplu, ca și copil mic în dezvoltare, dacă nu reacționezi la durere, la frică, la supărare, nu ai cum să-ți delimitezi niște valori. Nu știi că nu mai trebuie să pui mâna pe plita încinsă. Corect. Da? Când am pus o dată și m-am ars, a doua oară de frică nu mai pun mâna. Frică că o să mă doară. Deci am două repere. Valoarea este integritatea mâinii mele. Să nu mi-ard mâna din nou să mă umplu de bășiși, să mă chinui o săptămână să beau pe pai. Da. Mai convins cu valoarea asta, mai convins. Ok? Bun. Da. Pe măsură ce înaintăm în viață, încep să se dezvolte alte emoții. Una dintre ele, destul de comună, este încrederea. Toată lumea o caută. Da? Încrederea e foarte conectată cu frica, e la pachet, dacă vrei. Adică, într-o situație mi este teamă la început. De exemplu, tata a luat un câine, care e cam mare, eu sunt copil mic. Și în momentul respectiv, când se interacționez cu câinele, eu sunt un pic speriat pentru că a sărit câinele vecinului la mine odată. Și mi-a rămas în cap, m-a speriat chestia aia. Treptat, stând cu câinele în casă, expunându-mă la el, jucându-mă ușor cu el, văd că mușcă în joacă, văd că nu e atât de periculos, de fapt vrea să se joace, capăt încredere în câinele meu. Peste un timp mă obișnuiesc cu asta, se stabilizează sentimentul ăsta de încredere, acolo unde înainte era frică, și capăt încredere și mă joc și cu câinele vecinului, mă apropii și de el. Okay. Și am trecut de blocajul pe care îl aveam înainte. Pentru asta am nevoie de o mică fărâmă de curaj, adică să-mi iau inima în dinți, să fac o chestie care mă sperie inițial. Da? Dar ăsta este demersul. Da? Într-o zonă de, cum să spun, de business sau într-o zonă de profesională, de orice formă, se aplică fix aceleași lucruri. Noi funcționăm cu aceleași emoții. Deci unele țin de un proces de maturizare, dacă vrei, cum e încrederea, altele țin de un proces natural, sunt ca un fel de reflexe ale noastre dezvoltate. Ambele sunt valoroase. Mai e un lucru foarte interesant de văzut și îți dau exemplu tot la copii, că știu că ești tată. Sunt copii care natural au încredere. Adică el nu simte frica și îl vezi în modul cum se manifestă. Vezi, uite mă, ăla e mai temător, uite ăla ce încredere are și cum alergă prin parc. Am observat asta. Bun. De ce? Pentru că el încă n-a primit o traumă, n-a fost lovit, cum să spun, în zona asta de ocrotire, de suport, de amenințare. N-a sărit niciun câine la el. Deci nu e conștient, cu alte cuvinte, ce se poate întâmpla. Ce se poate întâmpla. Da? De asta se spune, e un fel de naivitatea copilului, nu e prostie. N-a fost expus la rele, care e bună. Cu cât poate un copil să fie expus mai târziu la rele, mai bine. În termenii adulților ar veni și, ai putea spune și că, de pildă, încă nu e curaj, nu e o formă de curaj, pentru că încă curajul apare atunci când continui după ce ai văzut ce se poate întâmpla. Corect. Da. De asta e o vorbă drăguță, noi suntem Olteni amândoi, în sudul țării spune, bărbatul veritabil este un bărbat curajos. Bărbatul veritabil nu știe ce e frică. Este nepotrivit. A zice altfel. Dar este nepotrivit, pentru că nu poți să fii un mare curajos dacă nu ai o mare frică în față. Da? Deci ăsta este un mic scurt-circuit în modul în care ne raportăm la emoții. Și de ce ziceam asta? De exemplu, la noi în țară, eu cred onest că a fost un proces activ de, cum să zic, modificarea percepției vis-a-vis de emoții, adică de a le șterge valoarea cu totul aproape. De ce? În momentul în care am șters valoarea la emoții,
eu determin o pierdere a reperelor. Dacă tu pierzi reperul de frică și de durere, tu în momentul respectiv interacțiunea ta cu lumea este bruiată de lipsa unui reper, lipsa semaforului. Nu mai știi, e pericol, trec ceilalți, la liber. E bine să stau. Dacă intru în intersecție pe roșu, mă uit foarte atent. Valoarea asta a fost ștearsă, da? Și atunci a apărut un pic de haos. Și noi am pus diferite forme de înțelegere a emoțiilor. Cea mai comună este că sunt rele. Să scăpăm de ele. Da? Nu pot să funcționez ca om cu randament bun dacă gândirea nu merge bine și dacă nu-mi înțeleg clar emoțiile. Când le-am înțeles, pot să încep să lucrez cu ele și să le dezvolt pe astea care se stabilizează în timp prin maturitate. Ți-am dat exemplu cu încrederea, dar de exemplu cu fidelitatea e un pic mai complicat. Fidelitate înseamnă să fiu de partea mea, de partea sistemului meu de valori, în situații în care exteriorul pune presiune pe mine și mi-ar fi mai ușor poate să fac invers. Acolo să testez fidelitatea. O testăm și în chestii simple, cotidiene, de exemplu, folosesc aceeași cană că e cana mea în casă. E o formă de fidelitate, dar acolo nu e cu probleme. E un automatism. Da? Dar acolo unde mediul miza e foarte mică. Da. Da. Unde miza e foarte mare și eu conștient trebuie să iau decizii și să fac niște lucruri, acolo îmi consolidez sau nu fidelitate. Da? Mă gândeam când spuneai tu legat de emoții și de starea asta a societății noastre. Mă gândeam la organizații în care atenția managerială nu pică aproape deloc pe emoții. Sunt alte companii în care pică exclusiv pe emoții. Celelalte, primul caz, cel în care sunt cumva neglijate, atenția este exclusiv pe proceduri, sisteme, hârtii, reguli, politici și cam atât. Și bineînțeles că rezultatul final e că te trezești cu un tsunami emoțional pe care nu-l gestionezi de niciun fel, cu o cultură organizațională scăpată de sub control. Nu merge decât dacă ai grijă de tot. Am scris un articol, se cheamă 7 idei despre sportul de pentru sportul de performanță sau ceva de genul ăsta. Și acolo ce m-a frapat în sport este că totul contează întotdeauna. Da? Deci dacă vrei să faci performanță, nu poți să umbli doar pe jumătate din drum. Nu poți să zici gândirea nu e importantă, algoritmul, claritatea logică nu e importantă. Nu poți să zici nici că emoțiile nu sunt importante. Îți dau un exemplu, în tenis, toată lumea se uită la tenis, e destul de ușor să vezi când un jucător de tenis, pentru că e doar el pe teren, și a pierdut cumpătul. Adică l-a prins un moment de supărare, a greșit, nu iese ceva, e neputință. Este un pic de teamă. Nu o să-mi iese bine, nu o să meargă bine. Asta se cheamă teamă anticipatorie vis-a-vis de ce va fi. Și în același timp e în joc chestia asta de succes, de reușită. Da? Pierd. Chestia aia mă va durea în final. Mă doare pentru că, de exemplu, pierd cecul, mă doare pentru că mă fac de râs. Sunt o sumedenie de motive. Pic vreo câteva poziții în clasament. Câteva poziții în clasament înseamnă efort mai mare, trebuie să mă duc la încă o competiție să câștig punctele când aș putea să stau și eu liniștit să-mi fac concediu. Da? Și atunci, în tot contextul ăsta, apare răbufnirea asta emoțională. E ok că apare, ideea e ce fac cu ea. Și aici îți dau un citat, l-am citit într-o carte, nu spun numele, că nu mi-a plăcut cartea, dar citatul mi-a plăcut, din Aristotel, care zice așa, de exemplu, furia are două valențe. E una pe care mă stăpânește pe mine și aia nu mă ajută. Da? Mă împiedică, cel puțin pe moment. Și este una pe care eu o las în lume. Eu o gestionez și o dau afară. Dacă ar avea o cultură a emoției, ar vedea că s-a ofticat, s-a înfuriat, ar fi obișnuit jucătorul respectiv de tenis sau jucătoarea să înțeleagă de unde a plecat chestia respectivă, care a fost sursa. Aha, deci mi-a dat cu stângul în dreptul și ăsta s-a uitat strâmb la mine și mi-a arătat obrazul așa și m-a iritat. A țipat altfel decât de obicei, iar nu dau nume. Și în momentul respectiv ce fac? Toată furia aia o pun în lovitură. Și din toți rărunchii mei, toată energia aia o folosesc să-i dau una să-i sară ochii din cap. Vezi meciul cu Halep și cu Ostapenko de acum câțiva ani de zile, în care comentatorul a zis
foarte drăguț, scuze de cacofonie. Ostapenko e pur instinct. Da? Intrase într-o zonă din asta în care era o dinamică emoțională extraordinară, nici nu se uita unde dădea. Și le dădea de le rupea. Da? Deci nu sunt rele, ideea e cum le gestionăm. Ostapenko face chestia asta nativ, e o adaptare. Majoritatea dintre noi avem nevoie să învățăm cum să facem chestia asta, ca l-a învățat-o auto. La început mă chinui cu șofatul, cu băgatul în viteze. După nici nu mă mai gândesc când schimb vitezele. Vorbesc la telefon, vorbesc și cu pasageri, automatism. Da. Unde este o emoție, înseamnă că este ceva valoros pentru mine. Asta este afirmația unui profesor de psihoterapie de la Viena, Alfred Lengel îl cheamă. Unde este frică, este ceva valoros întotdeauna pentru mine. Da? Ceva important pentru mine e amenințat. Asta este de la Heidegger. Cât scrie el de îmbărligat și de așa, pentru chestia asta merită tot creditul. El a adus în prim plan această problemă. Frica păzește pepenii. Dacă nu e frică, hoțul intră. Da? Paza bună trece primejdea rea și așa mai departe. Faptul că, practic, frica e un indicator în cazul ăsta al valorii, al mizei pe care o ai, mizei personale pe care o ai. Și al doilea lucru este ok, și ce fac cu chestia asta, că frica tot rămâne acolo, mă orientez către situație, către realitate și văd ce pot să scot mai bine din ea. Da? În așa fel încât să reduc amenințarea, să reduc pericolul, pierderii acelei valori. Dacă m-am uitat către frică și încerc, cum se spune acum, nu, sunt puternic, mă stăpânesc, o să fie bine, o să nu știu. În momentul respectiv am pierdut. Pentru că nu mă orientez către problemă, către situația care mă amenință. Mă orientez aiurea. Da? Nu pot să-mi impun să nu mai am frică. Poți să încerci. Poți să încerci oricine. Vreau să nu mai fie frică. Bine, poți să vrei. Acum hai să întreb o chestiune mai dinspre zona asta, observații empirice, practice din viața de zi cu zi. De-a lungul vieții constați că unii oameni au mai multe frici decât alții. Și mai variate și mai multe în termen de volum. Da. Acum întrebarea este, fiind și tată și uitându-mă la cei doi copii, băiatul mai mare, fetița mai mică, în comparație și la colegilor, nu sunt doi la fel. Nu sunt. Întrebarea este, ne naștem cu un volum diferit de frici? Părerea mea că da. Adică, dacă ai privi așa curba lui Gauss și zici distribuția, de exemplu, potențialului de a dezvolta o frică într-o situație, urmărește și curba lui Gauss. Sunt oameni care în situația aia nu prea dezvoltă astfel trăirea și sunt oameni care o dezvoltă foarte intens. Ăștia sunt extremele și majoritatea care suntem pe mijloc. Dacă sare un câine la noi, majoritatea oamenilor se sperie. E o frică, e o formă de acută, imediată, intensă de frică, sperietura, da? O surpriză în același timp. Da? Majoritatea se sperie. Unii nu tresar și unii paralizați de frică și înțepenesc acolo. Da? Acum, din acest potențial... fiind extremele. Tresar și paralizat. Da? Din această variație se poate lucra, de asta există psihoterapie, de exemplu. Se poate lucra în așa fel încât cel care paralizează din naștere într-o situație de genul ăsta să capete suficientă forță încât să intre în zona de normalitate sau poate chiar să treacă în partea alaltă, să sară câinele la el și să uite așa drăguț. Hai mă, marș! Da? Există riscul ca cei care nu simt să se expună și să fie mușcați. Aici e o trăsătură văzută la unele persoane care, de exemplu, merg pe marginea unei prăpăstii, întrebe onest, ți-e frică? Nu te înțeleg. Nu înțeleg la ce te referi. Nu te înțeleg, nu înțeleg ce vrei să spui. Da? Bun. Și după, în pasul următor sau după un timp, are un episod din ăsta de frică extraordinară sau nu-l are deloc, depinde. Dar acolo pe prăpastie nu simte. Și tu zici, cum poți să stai aici și să nu simți? E o formă de disociere. Disociere înseamnă între ce percep în realitate, într-un fel între cogniție, și emoțiile mele se produce o ruptură. Aia mă lasă vulnerabil. Pe marginea prăpăstiei este firesc prăpastii. Pe marginea prăpastiei este firesc să-ți fie un pic frică, dacă nu mult. Dacă
ai fost, ești alpinist și așa mai departe, e natural să-ți fie mai puțină frică. Ești obișnuit. Ești obișnuit. Dacă Păi, ești bucureștean, plecat, iartă-mă, bucureștean în cheile ăștia de aici, de la noi, de la munți, Da. și treci pe o brână de asta, treci pe sub toată prăpastia de sub tine, te ții de un lanț. Dacă nu ți-e un pic teamă acolo să te ții bine de lanț, nu e ok. Poate că ar trebui să vezi de ce se întâmplă chestia respectivă. Deci variație Interesant. din naștere, Da. da? Potențial de modificare a acestui fel de a te naște. Sunt oameni care tresar instantaneu. Dacă, cum discutăm noi aici, și zici, Petre, răspunde, în momentul în care ai zis Petre, a tresărit. Da? În momentul în care tresare, asta este oarecum din naștere. Da? Așa e moștenirea de familie. Și mama a fost la fel, și tata, și bunicul, și, mă rog, pe o anumită linie. O cultură familială a panicii sau genul Nu. ăsta? Este și asta, dar este și o predispoziție. Ok. Cum e predispoziția depresivă, de exemplu. Acolo este foarte mult de lucrat și, cum să spun, nu va ajunge niciodată ca într-o situație să nu simtă deloc teamă. Dar se poate câștiga să fie într-o măsură confortabilă. Să o înțeleagă și toate sperieturile alea să nu mai sperie și sperieturile alea pe persoana respectivă. Da? Asta mă conduce spre o altă întrebare, și anume legat de totalitatea emoțiilor, nu doar teama, frica, frustrarea, și pe pozitiv și pe negativ, totalitatea emoțiilor. De-a lungul vieții, iarăși, poți să constați, doar uitându-te așa cu coada ochiului, că există o capacitate de receptare a lor diferită între oameni. Ce creează diferența asta, de fapt? Și se poate, nu știu, poți să-ți dezvolți asta, să te bucuri mai mult de bucurie? Da. Deci, cum ziceam, este o chestie care ține de educație, de cultură. Dacă nu dăm doi bani pe emoții, nu le cultivăm. Dacă nu dăm doi bani pe emoții, fugim de ele. Pentru că ele tot sunt acolo. Și mă bruiază, simt că mă bruiază în final. Și devin dușmanul. Da? Am văzut astfel de situații. E nevoie de mult lucru împreună pentru a trece și a schimba atitudinea vis-a-vis de propria emoție. După ce am stat 3 ani de zile într-o frică permanentă și în atacuri de panică repetate, de exemplu, pe care trebuie să le și maschez de ceilalți, pentru că dacă s-ar vedea, s-ar putea să nu mai fiu promovat, s-ar putea diferite aspecte. După 3 ani de genul ăsta, dacă vine cineva și îmi spune frica e valoroasă, îmi vine să-i dau cu ceva în cap. Și este natural, pentru că m-a secat frica aia. Problema este neînțelegerea ei înainte de ăștia 3 ani. Corect. Și aici am un alt exemplu, panica. Am persoane care vin la mine și zic, am făcut un atac de panică, și eu zâmbesc. Și li se pare ciudat. Și zic următorul lucru. Asta nu prea se spune în domeniul meu. În domeniul meu se spune că panica ne facem cu mâna noastră, într-un fel. Părerea mea e că e un pic mai mult de atât. Am avut o frică pe problema respectivă. De exemplu, a zis că nu fac treaba bine și că ar trebui să fiu mai atent la ce fac. Da? Tu ești șeful meu. Și eu am ignorat chestia asta. Petre cu ideile lui. Am zis, uită. Da. Dar deoparte. Din nou am tresărit când ai venit și mi-ai zis și mi-a fost un pic frică și 2 zile m-a canținut. După care am băgat sub preș. Și fac asta vreun an, 2. Și la un moment dat vii la mine și te uiți strâmb. Și în momentul respectiv, în seara aia mai am un atac de panică. Panica e ca un fel de îngeraș, care sunt tot eu, și care pune gaz pe frica aia micuță pe care am tot băgat-o sub preș. Și zice, uită-te tu mai cu atenție aici, că îți dai cu stângul în dreptul fără să vrei. Că ți-ai dat cu stângul în dreptul fără să vrei mult timp. Și poate ar fi potrivit să faci ceva să schimbi situația asta. Tulburarea de panică se vindecă. Se vindecă total. Nu mai faci niciodată. Da? Ideea, demersul este fix înțelegerea acestui lucru. Care sunt lucrurile valoroase? Unde n-am fost atent? Ce am de făcut în așa fel încât să nu merg mai departe cu viața mea, de acasă, de la serviciu, de peste tot, să nu mai merg în felul în care am mers, pentru că asta mă face să pierd valori importante pentru mine. Da? Și asta duce la altceva. Randamentul în muncă. Când sistematic n-am fost atent la emoții și ele sunt acolo și clocote și nu le înțeleg și mă sperie și mă tulbură și
îmi creează disconfort și așa mai departe. Nu pot să fiu la fel de atent în ceea ce fac, în sarcinile de le-am de făcut, ca atunci când măcar le înțeleg. Da? Pentru că mă strădui să le acopăr. Roșez la emisiune, mă duc, fac o prezentare, roșez. Când îmi e că roșez, că nu știu ce, mai pot să fiu atent la ce am de spus? Cel puțin în prima parte, că așa se întâmplă, primele 10 minute de dinainte și primele 10 minute de la început, să zicem, cel puțin acolo, mă nec, nu știu ce. Dacă aș înțelege că e firesc, pentru că o expunere publică înseamnă foarte mult în joc propria mea valoare. Ce spun acolo o să vadă foarte mulți oameni. Unii mă judecă, poate greșesc, ceea ce e normal să mai și greșești. Fac o cacofonie, apropo. O fac, se întâmplă. Cer iertare. Aici vine o altă problemă, perfecționismul, dar asta e altă discuție. Dacă reușesc să înțeleg, o să am emoții, o să mă înroșesc un pic, o să-mi fie greu, dar ce e important pentru mine este să transmit mesajul ăsta, da? Ok, nu va fi în modul ideal în care mi-aș dori, dar pot să fac să-l transmit. Asta e tema principală. Și atunci mă liniștesc un pic. Dacă sunt atent la să nu par așa, să nu par așa, să nu par așa, mă nec cu mesajul, nu-l mai transmit. Nu pot procesa. Și paradoxal, scuze de întrerupere, paradoxal, exact când ești relaxat, de pildă, legat de o cacofonie sau o greșeală care o faci, trece mai puțin observată. Clar. Te încorzi foarte tare la tine însuți. Am observat genul ăsta de focus când intri pe scenă, adică dacă stai puțin să te gândești de ce te blochezi sau de ce ai măcar emoții chiar când te blochezi, când intri undeva în fața tuturor, o audiență mai largă, da? E pentru că ai focusul ăla pe tine și începi intri cu 10 și începi să scazi. La secunda 2 ai nota 8. În loc să te ocupi de ce ai de făcut, de ce ai venit acolo. Da?